În continuare ne uităm la conexiunile între etaje și pentru exemplu o să copiez structura etajului, a parterului la etaj și o să punem un tablou secundar în care uh, putem pune un RCPB, să zicem, de 10 mA, 2P, nu contează foarte tare. Putem face circuitul pe etaj, la fel ca cum l-am făcut pe parter, însă acum mergem la conexiunile între etaje și zicem că camera între parter și etaje sunt aliniate. Acesta va ajuta la calcularea necesarului cablului. Avem un parametru trecere între etaje, cât de groasă e placa de beton prin care trecem, și alegem sursa. Sursa avem panoul general de pe parter și ne legăm la, să zicem, RCPB-ul și la etaj avem un singur tablou și ne legăm la RCBB. Ne zice că lungimea cablului e undeva la 5 metri și ceva. Alegem partea de monofazat, multifilar sau monofilar, cupru și am adăugat conexiunea. Și acum ne apare o conexiune între etaje făcute prin tabloul principal de la parter cu tabloul secundar de la etaj. Să încercăm să luăm un alt exemplu, mai adăugăm un etaj, copiem acea structură, însă de data aceasta nu mai legăm între tablouri etajele, ci etajul 2 va fi alimentat de la tabloul de la etajul 1. Și în acest context mergem la conexiuni de traseu, facem gaura de trecere și punem o priză dublă, de exemplu, venim cu cablu, trasăm la cablu și ne întreabă, ok, unde vrem să mergem, la etaj sau chiar până la parter. Noi o să ne oprim de data asta la etajul 1, mergem pe proprietatea uh, prizei, vedem că disjunctorul care îl protejează și ne dă mesajul că este cablu uh, între etaje. Ne mai dă un avertisment de circuit direct, dar nu-l avem și atunci ar trebui să setăm prin intermediar, nu e foarte important. La etajul 1, în același fel, dacă mergem la echipamente și să zicem că alegem să conectăm un cuptor, ne întreabă dacă vrem cu priză normală, aparent îngropată și cu diferite gradele de protecție, sau vrem în doză de aparat, adică direct echipamentul pe care îl legăm, să-l legăm direct în doză, să nu îl legăm în priză. O să lăsăm uh, aleasă priza, confirmăm și acum putem să tragem de la echipament direct la tablou, nu ne-a mai întrebat în ce disjunctor să-l introducem pentru că avem un singur disjunctor. Dacă ștergem cablul și încercăm să adăugăm un MCB pe care nu l-am configurat, dar o să trebuiască să-l configurăm, venim de la cuptor și ne întreabă acum unde vrem să-l conectăm și putem să-l conectăm la disjunctor
și ne arată că totul a fost reconectat corect.